Așa face Cornel. Nu fac bine deloc, ei. Supărat tare! Păi? Cum, ei? M-am dus la bar în sat să beau o bere. E, și ăla de la bar de acolo mi-a zis că trebuie să-i dau banii. Ei, trebuie să-i dau pe 25, cam la picaiet. Mi-a tras o mamă de bătaie, bere nu mi-a mai trebuie mie. Cum, ei? M-a trăit după aia și cu apă m-a bătut și el. Ei, nu zici Nica! Bă, mitică, ei! A trăit și cu dascălul și el m-a bătut, ei! Măi, te-a bătut și dascălul? Da, și berele! Și berele mi-a tras o mamă de bătaie toni! Și usturi bundul! M-a bătut cu vargă! Păi toată lumea te-a bătut până la urmă. Și cum tu ești, măi, stai așa, nu-i impus tu înapoi? Am avut ce să fac, ei! Dacă mi-a mers săptămâna proastă, vreau să merg de acum încolo! Dar după urechi ce ai? Nu de la bătaie! Iona m-a bătut! Că m-a prins Maria și m-a pușcat toni! Știi cum l-a dat la palmi? Poc, poc! El-i mare! Hai că mă duc să aduc o sticlă de gin, poate-ți merge ziua mai bine, e, Cornel. Da, bă, bine zice, du-te! Du-te, ei! Cum fa Marifa? Cum fa Marifa? Cum să mă înșel cu Cornel, fa? De când mă înșel cu Cornel? Cred că știi tot sat, nu, e clar, știi tot sat. Știi și popa și dască, nu știi și primarul. Lasă-o pe Maria în pace. Ce vrei? Ți-am zis să o leși pe Maria în pace. E, tu vrei să-ți iei bătaie cu țarul ăla și până acum sau care-i faza, că nu înțeleg? Hai, frate, să o dăm parte în parte dacă ești șmecher. Vai, am scăpat din greșeală pistolul. Hai răbde ei cu mine, că e singura noastră salvare. Și salvare, fă, că n-am nicio salvare nimica. Și las-mă în pace că eu mă uit la vinul meu acum să văd dacă e limpede și transparent cum vreau eu. Păi, lasă-mă o leacă cu vinul tău și haide cu mine. Că o luat-o Cornel Raza, nu mai este Cornel pe care îl știm noi. Păi care-i Cornel? Păi Cornel cu ochi roșii, cu mușchi, cu costum, cu puteri de alea, că o dat un pumn o sărită satul și mie mi frică de el, că de asta am venit la tine. Mărie, tu ești pe droguri?
Măi, mitică-i, nu, haide cu mine, te rog frumos, că zic adevărul. Și plus să nici nu știu dacă mai trăiești, Ion. Păi? Păi l-am pușcat Cornel cu curul. Părinte, dă-te jos de acolo că nu-ți fac nimic. Nu mă dau, Cornele, nu mă dau. Nu mă dau nici în râptul capului. Promit că nu-ți fac nimic, dă-te jos de acolo. Crezi că n-am văzut ce ai făcut la dascăl? Că le-ai aruncat în pădănă și nu le-ai mai scos înapoi? Doamne, mai ca domn. Îți dau 100 de lei. Dacă mai pui încă una. Nu te juca cu mine, părinte. Cornel! Nu te băga, mitică. Părinte, dă-te, Doamne, jos din copac. Nu mă dau, mitică. Nu mă dau. N-ai auzit ce a făcut Cornel? O bătut tot satul, măi, tot satul. Și lui Viorel știi ce a făcut? L-a băgat cu cap în curuvaci, măi. Și l-a lăsat acolo? L-a lăsat acolo. Cum să am încredere în el? Dacă băgăm 2 sticle, Cornel, te liniștești? Măi, Cornel, mie nu mi-e frică de tine, ei. Chiar dacă ai bătut jumătate de sat, știi de ce nu mi-e frică? Că eu sunt prietenul tău și mie nu mi-ai face rău, înțelegi? Dar eu vreau să te întreb tine un lucru. Cum ai de bătut jumătate de sat? Cum de le ai cu... Vezi tu, mitică, viața ne schimbă. Azi ești, mâine nu mai ești. Cornel, te-ai lovit la cap, eh? Nu, mitică, știi care e planul meu? Vreau să le elimin pe primar. Pare și meu că ăsta în capă.